ieșit din parc. Dacă nu știu ce facem. Am venit la parc. Hai, veniți să veniți. Hai să le arătăm și noi. Ok, cală. Gata. Gata. Stai acolo și filmează. Stai acolo, nu se mă. Stai așa. O luăm de aici sus, nu? Da. Da, aici este de ăia. Bune! Bune! Bune, te dai și tu? Da. Stai așa. Salut! Aha, oprește-te. Stai așa. Stai așa. Cum opresc? Bagă picioarele jos. Bă, cum opresc? Gata. Hai, vin încoa. Stai așa, dă telefonul. Dă telefonul. Dă încoa, dă camera. Hai, du-te, hai. Hai, du-te. Dar, mama, fii ce atent, frate, ești la fac. Stai, ești la fac. Stai. Nu-mi bă, lasă. Stai, mă! Stai, mă! Stai, mă! Dă-i, mă! Dă-i, mă! Dă-i, mă! Ce ai făcut, Gogule? Ce ai făcut, mă? Ce ai făcut, mă? L-ai rupt? De ce ai făcut? Ce ai făcut, mă? Nu, mă, nu! Ce ai făcut, mă? Mi-ai intrat pietre. Unde? Dar cum ai căzut? De ce ai căzut? Mi-ai intrat pietre. Hai că mă duc acolo și tu. V-am zis eu. V-am zis eu. V-am zis eu. Deci v-am zis eu că cade. Deci v-am zis eu. Gata? Hai mai de tătură, hai! Nu mai dau în el, mă, gata, nu mai dau. Gata viețile mele, nu mai dau în el. Mama, ară și în Adidas. Hai și în Adidas? Bă, nu! Bă, dați și mie cum ai căzut! Mamă! Da, frăților, ați văzut ce are pe spate? Ia. Oh, ne. Hai, mă, hai! Dă-te! Ești atenți acum la căzătură. Dar am Dumnezeu să cazi! Iar! Și eu mă dau în ăsta roșii! Ia uite-l! Ia uite-l! Ia uitați-l! Ia! Ia! Ești, ce față are? Ce față ai, mă, Micoi? Așa, fraților! Mă oprește-te și Heidi! Fraților! Ia uita ce nebun! Ia! Ce n-ar da Dumnezeu să caze acum? A? Să prindă bine pe filmare. A? Dar Dumnezeu, acum să te dai cu capul ăla mare. Hai să vedem. N-a căzut, n-a dat Dumnezeu. Bă, fii atent. Eu mă duc jos, fii atent, eu mă duc jos. Și tu te dai pe tobogan. Ha, fiți atenți acum ce fac. Fiți atenți acum ce fac, băi. Fraților, nu uitați să vă abonați la Tiberiu și Cornel, că ăia sunt cei mai buni oameni, doar. Sunt cei mai buni. Uitați. Ia. Hai, mă, te dai? Haide, mă, dă-te. Haide, mă, balaurule. Ia. O, mă, că a prins bine pe filmare zău. Ia. Da. Haide, vină încoa. Haide, vină încoa. Haide, vină încoa. Am făcut-o.
Ia uite-ți. Copilul, mă. Copilul, mă. Vino, draci, încoa. Dă-te în cune, copilul, dracu. Unde vrea să se dea? Cum te dai tu, mă, aici? Cum te dai, mă, tu aici? Și cum mă bag? Și cum mă pun veri? Vere, cum mă pun? Nu merge, nu merge. Nu merge, nu treci. Hai, pun-te tu, mă, hai să te văd, mă, hai. De că nu mă pun. Deci? Nu mă pun. Nu mă pun, mă. Să mă dau tare? Nu mai dă-te tare că poate mori. Fraților, cum v-am spus, nu știu, fraților, să mă duc într-o casă părăsită? Ce ziceți? Hai, bă, ce facem? Mergem în casa, la casa aia? Aia bântuită? Nu, în aia părăsită. Mergem? Că trebuie să luăm autobuz. Mergem, nu? Băi... Deci am venit la parc cam degeaba, a? Păi bă, n-avem ce face la parc. Fiți atenți. Ia. De, căzătură acum. Na, a dat Dumnezeu. A dat Dumnezeu. Te arată fața aia. Ia uite ce față ai. Ia uite ce față ai. Revenim din casa părăsită, oprește. Fraților, revenim la casa părăsită, de acolo, la casa părăsită, da? Ce ai puțin, mă, Alex? Revenim, fraților.